Bună, eu sunt Fluttershy, adică Ana Maria Mihaela Pota și azi am prima colecție de Little Special, adică LPS. Aia, Little Special. Așa, 2014. Asta e Little Special. Deci că trebuie să aflu care e pe prima. Așa. Nu mă interesează. Girafa. Așa. Am și jocul meu cu Little Pet Shop. Little Pet Shop. Hai să vă... să pot desface și asta. Așa. Asta e. Așa. Ok, și conectează cu asta și aia nu mă interesează. Și astăzi am pe girafa din Little Pet Shop. Aia e girafa din Little Pet Shop. Așa. Little Pet Shop. Așa. Care e astăzi. Așa. Și asta astăzi și am din ăla de Little Pet Shop. Așa, aia e Little Pet Shop. Asta are scris LPS. Scris cu Little Pet Shop. Așa. Coata. Ochii albaștri. Și locuiește chiar atât. Și să nu uitați, dacă dați comentarii, nu este obligatoriu, că e foarte important. Și drăguț.